Instalarea unui antrenor principal pe banca divizionarei naționale de handbal CSM Vaslui în persoana lui Gabriel Armanu a concis cu un nou obiectiv pentru anul competițional 2021-2022. Primarul municipiului Vaslui, Vasile Pavel, ne oferă amănunte. Handbalul am văzut tragere la sorți, avem primele etape destul de dificile. Am adus profesorul de la Bacău ca și antrenor. Am avut o discuție cu dumnealui, mi s-a părut un om integru și un om de caracter și la o primă discuție cu dumneavoastră, încrezător el în forțele lui și în echipa pe care o are la dispoziție, va parcurge etapele până la jumătate, va vedea zonele unde trebuie întărite. Am stabilit un obiectiv cu el, deși 6-7 locuri. Vedem cum se va derula, iar anul viitor, dacă ne vom înscrie în programul care l-am stabilit, probabil vom regândi și vom lucra la obiectiv un pic mai sus. Dar acest lucru, ca să fie realizabil, trebuie să aibă corespondent în buget. Pentru că transferurile, întărirea și l-am rugat să fie foarte atent cu un lucru și mi-a promis că va face, să aibă grijă de vasluieri. Să-i creștem, că sunt copii de valoare. Ați văzut că în ultimele meciuri s-au intrat în teren numai cu vasluieri. Este o pepinieră destul de bună la liceu program sportiv. Se va ocupa și de echipa a doua echipă, pentru că e obligatoriu să ai și a doua echipă. Am zis că facem un lucru bun. El a venit, scuzați-mă, era în discuții cu Focșani, a plecat de la Călăraș, era cu Focșani. Atu venirii la Vaslui a fost unul pe care eu l-am preconizat că va fi. Responsabilitatea autorității locale față de acest sport. Asigurarea finanțării, plata salariilor la timp, asigurarea celor necesare și am spus, domnule, vă detașați de departe cu aceste chestiuni.